Salutare, bine ați venit la Mate pentru Toți. În tutorialul de astăzi vom rezolva modelul de subiect propus pentru examenul național de bacalaureat 2021, disciplina matematică, specializarea științele naturii. Să analizăm exercițiu cu exercițiu. La primul exercițiu ne solicită să demonstrăm că aceste trei numere sunt termeni consecutivi ai unei progresii aritmetice. Ne aducem aminte faptul că numerele A, B, C în această ordine sunt în progresie aritmetică dacă, numai dacă, numărul de la mijloc B este media aritmetică a vecinilor săi, adică A plus C supra 2. Iar dacă ni s-ar fi cerut să demonstrăm faptul că numerele A, B, C sunt în progresie geometrică, atunci trebuia să arătăm că termenul de la mijloc B este media geometrică a numerelor A și C. Noi suntem în primul caz, de aceea va trebui să demonstrăm faptul că numărul logaritm în bază 2 din 6 este media aritmetică al numerelor logaritm în bază 2 din 3 și logaritm în bază 2 din 12. Și să demonstrăm că într-adevăr are loc această egalitate. Avem mai multe variante de a argumenta. Știm că dacă adunăm doi logaritmi cu aceeași bază, logaritm în baza A din B plus logaritm în baza A din C, este egal cu logaritm în baza A din produsul argumentelor B ori C. Folosind această informație, putem să scriem mai departe logaritm în bază 2 din 3 ori 12, adică 36. Supra 2. Mai departe, avem varianta de a scrie pe 36, deoarece noi vrem să demonstrăm că fracția aceasta este egală cu logaritm bază 2 din 6, atunci putem să argumentăm în felul următor. Voi șterge aici, vom ajunge la acest rezultat. Îl scriem pe 36 ca fiind 6 la puterea a doua, deci putem să scriem logaritm în bază 2 din 6 la a doua supra 2. Avem o altă proprietate învățată la logaritm, logaritm în baza A din B la puterea n. Exponentul cade în fața logaritmului și va veni n ori logaritm în baza A din B, deci în cazul nostru ar veni 2 ori logaritm în bază 2 din 6, totul supra 2. Se simplifică prin 2 și în final obținem logaritm în bază 2 din 6. Adică se confirmă faptul că media aritmetică a acestor doi termeni, calculată aici, este egală cu termenul de la mijloc. Asta ne arată că, într-adevăr, cei trei termeni sunt termeni consecutivi ai unei progresii aritmetice. Mai aveam o variantă de a calcula. De aici puteam să scoatem în față 1 pe 2, deci scriam 1 pe 2 ori logaritm în bază 2 din 36. Și acum aplicam această formulă, dar în sens invers. Când în fața logaritmului avem un număr, îl ducem la exponent. Și venea logaritm în bază 2 din 36 la puterea 1 pe 2. Egal mai departe logaritm în bază 2 din la puterea 1 pe 2 știm că înseamnă radical din 36. Ne dă în final logaritm în bază 2 din 6. Sau altfel scris, foloseam artificiul de mai devreme, îl scriam pe 36 ca fiind 6 la puterea a doua, totul la puterea 1 pe 2. Știm că o putere la altă putere se înmulțesc exponenții și ar veni 6 la puterea 2 ori 1 pe 2, adică 6 la 1, 6. Și existau mai multe modalități de a argumenta faptul că rezultatul acestui calcul se scrie logaritm în bază 2 din 6. Continuăm. Se consideră această funcție de gradul 2 și să determinăm numărul real x pentru care f de x egal cu x. Păi, dacă f de x egal cu x, înlocuim f de x cu x pătrat minus x plus 1 egal cu x, îl ducem pe x dincolo, în partea stângă cu sens schimbat, minus x va veni minus 2x plus 1 egal cu 0. Și aici avem mai multe modalități de a calcula. O variantă ar fi să observăm
că prin descompunere în factori se scrie, este formulă de calcul prescurtat x minus 1 totul la pătrat egal cu 0. Și aici ne punem întrebarea, cine la pătrat ar fi 0? Evident, 0 la pătrat ne dă 0, deci baza acestei puteri ar trebui să fie 0. De aici deducem că x egal cu 1. Altă variantă ar fi să calculăm delta pentru această ecuație de gradul 2. B pătrat vine 4 minus 4ac, adică minus 4 egal cu 0. x1, 2 egal cu minus b, adică minus minus 2 vine 2 plus minus 0. Radical din 0 este 0 supra 2a înseamnă 2 ori 1, 2. Și observați, fiind plus minus 0, practic, dacă luăm varianta cu plus, ne va da 2 plus 0 pe 2, care este 1. Și cealaltă variantă, 2 minus 0 pe 2, care este tot 1. Deci 1 este rădăcină dublă. Soluția ecuației este x egal cu 1. În final, mulțimea soluțiilor va fi formată doar din această valoare 1. Putem și să verificăm. Deci verificare. Cum ne verificăm? Demonstrăm că f de 1 egal cu 1. F de 1 egal cu 1. Înlocuim aici 1 minus 1 plus 1. 1 minus 1 plus 1. Evident că ne dă 1 și se verifică într-adevăr egalitatea aceasta are loc pentru x egal cu 1. Continuăm. Să rezolvăm mulțimea numerelor reale această ecuație. Aici avem modulul. Întâi explicităm modulul. Așa cum știm din definiția modulului, obținem ceea ce este modul 2x minus 1 dacă valoarea din modul este mai mare sau egală cu 0. Sau minus ce este modul, sau putem să luăm cu sens schimbat ceea ce este modul, adică minus 2x plus 1 dacă ceea ce este modul este mai mic decât 0. Egal mai departe, obținem 2x minus 1 dacă prelucrăm această inegalitate. 2x minus 1 mai mare sau egal cu 0 înseamnă 2x mai mare sau egal cu 1, îl ducem pe minus 1 în dreapta cu sens schimbat, iar de aici rezultă x mai mare sau egal cu 1 pe 2, adică x ar aparține intervalului 1 pe 2 închis plus infinit. Iar cealaltă variantă, minus 2x plus 1, dacă x aparține intervalului celălalt interval, dacă observați aici aveam semnul mai mare sau egal și aici mai mic, deci va fi cealaltă variantă, aici o să ne dea pentru a doua inegalitate x mai mic decât 1 pe 2, deci x aparține de la minus infinit la 1 pe 2 deschis. Și acum observați că modulul, având două forme, înseamnă că trebuie să analizăm ambele cazuri. Primul caz, dacă x aparține primului interval 1 pe 2 închis plus infinit. Ce se întâmplă? În primul caz, când x ia valori în acest interval, modulul se scrie 2x minus 1. Deci avem 2x minus 1 egal cu 2x plus 1. Observăm că 2x, și dacă îl ducem pe 2x acesta din dreapta în stânga, se reduc și rămâne minus 1 egal cu 1, care evident că este fals. Ce ne arată nouă acest lucru? Ne arată că niciuna din valorile din acest interval nu vor reprezenta soluții, deci niciun număr din acest interval nu va reprezenta o soluție pentru această ecuație. Haideți să analizăm cel de-al doilea caz, când x ar aparține intervalului minus infinit 1 pe 2. Cum procedăm? În situația în care x aparține acestui interval, modulul este înlocuit cu minus x plus 1. Deci vom avea minus 2x plus 1. Minus 2x plus 1 egal cu 2x plus 1. Și rezolvăm această ecuație. Trecem pe 2x în partea stângă. Minus 2x minus 2x egal cu 1 minus 1. Minus 4x egal cu 0. X egal cu 0 împărțit la minus 4. X egal cu 0. Și acum ce este esențial? Trebuie să verificăm dacă 0 aparține acestui interval. Aparține intervalul minus infinit 1 pe 2. 1 pe 2 fiind 0,5, evident că 0 este mai mic decât 0,5, deci va aparține acestui interval. Deci 0, într-adevăr, va fi soluție. Mulțimea soluțiilor este formată din numărul 0. Dacă cumva 0 nu ar fi aparținut acestui interval, sau obțineam un alt număr care nu era în acest interval, atunci nu aveam soluție nici pe primul interval, nici pe al doilea interval. Asta însemna că ecuația noastră nu avea nicio soluție
reală. Dar, în cazul de față, soluția ecuației este 0 și se poate verifica ușor. Verificare. Vă recomand de fiecare dată să faceți verificarea. Cum verificăm? Mergem în ecuație și înlocuim x-ul cu 0. 2 ori 0 minus 1 egal cu 2 ori 0 plus 1. Aici ne dă modul de minus 1 și în dreapta ne dă 1. Modul de minus 1 știm că este 1 egal cu 1. Lucru adevărat, ceea ce confirmă faptul că 0 este într-adevăr soluția ecuației noastre. Continuăm. Calculați probabilitatea că alegând un număr din mulțimea numerelor naturale de două cifre, acesta să aibă cifra zecilor pară și cifra unităților impară. Păi cum arată un număr de două cifre? O să luăm de forma AB, cu o bară deasupra, și ne punem întrebarea, câte numere naturale de două cifre sunt? Și așa cum am prezentat și în cadrul altor tutoriale, avem mai multe variante de a stabili câte numere sunt. De exemplu, o variantă ar fi să încep să scriu de la cel mai mic la cel mai mare. Cel mai mic număr de două cifre ar fi 10, apoi 11, până la 99 ar fi cel mai mare număr de două cifre. Și acum ar trebui să stabilim câte numere sunt în total. Și am mai prezentat în tutorialele anterioare, vă recomand să urmăriți tutorialele referitoare la recapitularea pentru BAC. În total, ca să aflăm câte numere sunt aici, ne imaginăm că adăugăm numerele care lipsesc. Deci 1, 2, până la 9. Câte numere sunt de la 1 la 9? Sunt 9 numere, iar de la 1 la 99, evident, sunt 99 de numere. Și atunci ne punem întrebarea câte numere sunt de la 10 la 99. Păi din numărul total 99 le scădem pe cele 9 care lipsesc din șirul nostru. Deci vom avea 99 minus 9, 90 de numere. Aceasta ar fi o modalitate de a afla. O altă variantă, mai rapidă, pe care o vom utiliza și în partea a doua a demonstrației, ne gândim câte valori posibile putem să punem în locul cifrei A. Și evident, A-ul fiind o cifră, are valori de la 1 până la 9. Deci avem 9 variante posibile pentru cifra A. B-ul, în schimb, poate fi inclusiv 0. Deci pentru B avem 10 cifre disponibile, de la 0 până la 9. Și atunci, ca să aflăm câte numere sunt în total de forma AB, înmulțim 9 cu 10. Pentru că, ce se întâmplă? Pentru fiecare cifră dată sau fiecare valoare asociată lui A, avem 10 valori pentru B. Și cum A-ul avea 9 valori, în total vom avea 9 ori 10 cazuri, adică 90 de numere sunt în total. Concluzie, probabilitatea știm că este numărul cazurilor favorabile supra numărul cazurilor posibile. Avem în total 90 de numere posibile. Acum trebuie să selectăm acele numere care au cifra zecilor pară, adică A-ul să fie cifră pară și B-ul, cifra unităților, să fie impară. Hai să vedem. Valorile cifra A ca să fie pară, teoretic ar fi 0, prima cifră pară, dar observați că numărul nostru nu poate să înceapă cu cifra 0, de aceea prima cifră pară ar fi 2, apoi 4, 6, 8. Acestea sunt cifrele pare pe care le putem trece în locul lui A. Deci avem 4 valori posibile. Pentru B, cifra unităților trebuie să fie impară. Deci putem să avem valorile 1, 3, 5, 7, 9. Și avem disponibile 5 cifre. Ca să aflăm acum în total câte numere sunt de două cifre îndeplinind aceste condiții, înmulțim 4 ori 5. Exact cum am făcut aici. Am înmulțit 9 ori 10. Câte cazuri erau pentru A, câte cazuri erau pentru B. Aici o să înmulțim 4 ori 5. Ne va da 20 de numere. Deci asta înseamnă că sunt 20 de numere care îndeplinesc, de două cifre, care îndeplinesc condiția ca cifra zecilor să fie pară și cifra unităților să fie impară. Și acum observați în final, având 20 de cazuri favorabile și 90 de cazuri posibile, simplificăm prin 10 și obținem în final probabilitatea 2 pe 9. Deci 2 pe 9 este probabilitatea cerută. Continuăm. Determinați numărul real A pentru care acești doi vectori sunt coliniari.
Ne aducem aminte și vă invit să urmăriți tutorialul referitor la vector de pe acest canal. Dacă avem un vector U de forma A1i plus B1j și I și J fiind versori și vectorul V de forma A2i plus B2j, am demonstrat atunci că doi vectori sunt coliniari dacă și numai dacă coordonatele vectorilor sunt proporționale, adică A1 supra A2 egal cu B1 supra B2. Acest lucru vom utiliza și noi aici. Va veni A supra 8 egal cu 1, coeficientul în fața lui J aici este 1 supra 2. Obținem o proporție din care scoatem pe A. A egal cu 8 ori 1 supra 2, adică 8 pe 2 egal cu 4. A este 4, deci valoarea lui A pentru care cei doi vectori să fie coliniari trebuie să fie 4. Și se poate verifica aici, 4 ori 2 ne dă 8, 8 ori 1 ne dă 8. Deci, într-adevăr, are loc proporționalitatea coeficienților. Repet, vă invit să urmăriți tutorialul referitor la vectori. Acolo am dat mai multe exemple referitor la vectori coliniari, vectori perpendiculari și așa mai departe. Continuăm. Avem un triunghi dreptunghic, adică un triunghi care are un unghi drept. El este dreptunghic în A, deci aici vom avea vârful A, unghiul A având 90 de grade. Acest unghi are măsura de 90 de grade. BC, ipotenuza, este 12, iar măsura unghiului B este pi pe 6, adică în grade 30 de grade. Arătați că area triunghiului ABC este egală cu 18 radical din 3. Și aici avem mai multe posibilități de a demonstra. O variantă ar fi să utilizăm o teoremă cunoscută în triunghiul dreptunghic, numită teorema unghiului de 30 de grade, deoarece măsura unghiului B este de 30 de grade, știm că acea catetă care se opune unghiului de 30 de grade este jumătate din ipotenuză. Deci înseamnă că această catetă AC este jumătatea lui 12, adică 6, iar cateta alăturată unghiului de 30 de grade este tot jumătate din ipotenuză, dar înmulțită cu radical din 3. Deci va veni 6 radical din 3. Acum putem să găsim aria. Aria triunghiului, așa cum știm, este cateta, aria triunghiului dreptunghic. Produsul catetelor supra 2, 6 radical din 3 ori 6 supra 2, simplificăm prin 2 și ne dă în final 18 radical din 3. Ce altă modalitate de a afla aria avem? O altă variantă ar fi să ne folosim, și vă aduc aminte și această formulă pentru că uneori este foarte utilă, în situația în care cunoaștem lungimile a două laturi și unghiul dintre cele două laturi, atunci aria se poate exprima ca fiind A ori B ori sinus de X supra 2, adică produsul lungimilor celor două laturi ori sinusul unghiului dintre ele supra 2. Și acum putem să înlocuim. Laturile erau 6 radical din 3, cealaltă era 12, ori sinus de pi pe 6, care știm că este sinus de 30 de grade 1 pe 2, totul supra 2. Observăm aici 2 cu 6 se simplifică și în final mai se simplifică 2 cu 12 și 3 radical din 3 ori 6 ne dă 18 radical din 3. O altă observație, ce se întâmpla dacă nu știam teorema unghiului de 30 de grade? Atunci puteam să folosim, având în vedere că este un triunghi dreptunghic, o funcție trigonometrică care făcea referire la acest unghi. Și puteam să aplicăm, de exemplu, sinusul unghiului acesta, cosinusul, de exemplu, pentru sinus de pi pe 6. Știm că în triunghiul dreptunghic sinusul este cateta opusă pe ipotenuză. Cateta opusă era AC, pe ipotenuza BC. Dar știm din tabelul cu funcții trigonometrice, sinus de 30 de grade este 1 pe 2, egal cu AC supra BC, care este 12. Și de aici obținem că AC este BC supra 2, de aceea și știm direct faptul că
acea catetă care se opune unghiului de 30 de grade mereu este jumătate din ipotenuză, reiese foarte clar și folosim funcții trigonometrice. Și ne-ar fi dat 12 pe 2, care este 6. Sau puteam să utilizăm cosinusul, care este radical din 3 pe 2 și când determinam pe AC de aici, ne dădea direct 6 radical din 3. Aveam mai multe variante la dispoziție sau, de exemplu, acum dacă știu că aceasta este 6, această ipotenuză este 12, cu Pitagora putem argumenta faptul că AB are lungimea 6 radical din 3. Sunt mai multe posibilități de rezolvare. Alegem orice variantă care ne conduce la rezultatul final corect. Continuăm. Se consideră această matrice care depinde de A să arătăm prima dată că determinant de A de 2 este egal cu 1. Hai să vedem cine ar fi A de 2. A de 2 înseamnă această matrice, în această matrice A să înlocuim cu 2. 2 ori 2, 4 minus 1, 3. 4 ori 2, 8 minus 4, 4. 1 minus 2, minus 1. 3 minus 4, minus 1. Și calculăm acest determinant. Înmulțim pe diagonala principală, 3 ori minus 1 ne dă minus 3. Cealaltă diagonală vine minus 4 și cu sens schimbat plus 4. Și evident că rezultatul este 1. Haideți să vedem la punctul B. Ne cere să demonstrăm că A de A ori A de B este A de A plus B minus 1. A de A ori A de B. Să vedem cu cine ar fi egal. A de A evident că înseamnă să luăm în calcul această matrice. Deci obținem 2A minus 1, 4A minus 4, 1 minus A și 3 minus 2A. Iar A de B, evident că în locul variabilei A vom pune B. Deci va veni 2B minus 1, 4B minus 4, 1 minus B și 3 minus 2B. Efectuăm înmulțirea. Vom trece aici rezultatul direct. Ce se întâmplă? Noi deja intuim, având în vedere că ne-a cerut să demonstrăm faptul că produsul celor două matrici este A de A plus B minus 1, înseamnă că eu practic ar trebui să obțin aceeași matrice, numai că în locul lui A să avem A plus B minus 1. Deci ar trebui să obținem ceva de forma 2 pe lângă A plus B minus 1 minus 1. Deci în această matrice, în locul lui A am pus A plus B minus 1. În partea dreaptă aș avea 4 pe lângă A plus B minus 1 minus 4. Dincoace ar fi 1 minus A plus B minus 1. Iar aici ar fi 3 minus 2 pe lângă A plus B minus 1. Deci trebuie să demonstrăm faptul că dacă înmulțim cele două matrici, ajungem la acest rezultat. Și voi calcula separat și ulterior vom verifica dacă obținem fiecare dintre aceste 4 valori. Înmulțim prima linie cu prima coloană, deci ne dă 2A minus 1 pe lângă 2B minus 1 plus 4A minus 4 ori 1 minus B. Înmulțim termen cu termen, ar fi aici 4AB minus 2A minus 2B și plus 1. Am terminat cu produsul primelor două paranteze. Iar aici ar fi 4A minus 4AB minus 4 plus 4B. Acum ce facem? Încercăm să reducem termenii. 4AB cu minus 4AB. Ce mai avem aici? Ia să vedem. Alți termeni. 4A și cu minus 2A se scriu 2A. 4B cu minus 2B vine plus 2B. Și mai avem 1 și cu minus 4, minus 3. Și acum încercăm să vedem dacă putem să ajungem la această expresie. Și observați că este această expresie. De ce? Pe 3 de aici aș putea să scriu minus 2, minus 1. Aș putea să dau factor comun 2 pe lângă A plus B minus 1 din primii 3 termeni și minus 1. Și am ajuns la acest termen. Și analog să
demonstrează pentru celelalte valori. Să arătăm acum pentru această expresie. Înmulțim prima linie cu a doua coloană. Deci va veni 2a minus 1 ori 4b minus 4 plus 4a minus 4 ori 3 minus 2b. Să vedem ce obținem. Aș avea posibilitatea să dau și aici un factor comun cu 4, dar încercăm să facem direct. Deci obținem 8ab minus 8a minus 4b plus 4, iar aici ar veni 12a minus 8ab minus 12 plus 8b. Înmulțim termen cu termen. La final, 8ab cu minus 8ab se reduc. Termenii cu a, 12a minus 8 ar veni 4a. Termenii cu b, 8b și cu minus 4b ar veni plus 4b. Și termenii liberi, minus 12 plus 4 ar veni minus 8. La fel, o scriem pe minus 8 ca fiind minus 4, minus 4. Din primii trei termeni dăm factor comun 4 pe lângă a plus b minus 1 minus 4. Și am ajuns la acest termen. Deci am argumentat și de ce obținem acest rezultat. Haideți să vedem următoarele două expresii. Trecem la termenul de aici, adică înmulțim linia 2 cu coloana 1. Și o să avem 1 minus a ori 2b minus 1 plus 3 minus 2a ori 1 minus b. Și obținem 2b minus 1 minus 2ab plus a. Și aici la fel, înmulțim termen cu termen, 3 minus 3b minus 2a plus 2ab. Acești doi termeni se reduc. Cei cu a, să vedem ce obținem. A și cu minus 2a ne-ar da minus a. Cu b, 2b minus 3b este minus b. Și 3 minus 1 este 2. Ca să ajungem la forma asta de aici, îl scriem pe 1 ca fiind 1 plus 1 minus a minus b. Iar în final putem să scriem 1. Iar aici punem minus și scriem termenii aceștia cu sens schimbat. A plus b minus 1. Am ajuns și la acest rezultat. Iar în final mai avem de argumentat de ce linia 2 mulțită cu coloana 2 ne dă expresia asta. Haideți să vedem dacă obținem 1 minus a ori 4b minus 4 plus 3 minus 2a ori 3 minus 2b. Înmulțim acest termen de aici fiind linia 2, coloana 2. Asta înseamnă că vom înmulți de aici din prima matrice linia 2 cu coloana 2 din a doua matrice. Și obținem 4b minus 4 minus 4ab plus 4a plus 9 minus 6b minus 6ab plus 4ab. Termenii se reduc aici, cei cu ab. Aici, ia să vedem, deci 9, 6b și aici venea minus 6a. Am mai pus un termen în plus. 4a și cu minus 6a ne dă minus 2a. Cu b avem 4b minus 6b ne dă minus 2b. Iar termenii liberi ne-ar da plus 5. Pe 5 îl scriem 3 plus 2, deci putem să scriem 3 plus 2 minus 2a minus 2b. 3, aici vom da factor comun pe minus 2 din acești trei termeni, minus 2 pe lângă a plus b minus 1. Și în felul acesta am argumentat de ce, într-adevăr, dacă înmulțim a de a cu a de b, obținem această matrice care de fapt este a de a plus b minus 1. În felul acesta am demonstrat că
Pentru orice numere reale A și B are loc această egalitate. Haideți să trecem la punctul C. La punctul C intuim că vom utiliza rezultatul obținut la punctul B. De ce? Pentru că observați aici apare o mulțire între A de 1 și A de 2 și am putea să utilizăm relația demonstrată la punctul B și anume A de 1 ori A de 2 conform relației B ar fi cine? Înlocuim A-ul cu 1 și B-ul cu 2 și atunci ar veni A de 1 plus 2 minus 1, adică A de 2. Deci primii doi termeni înseamnă de fapt A de 2. Mai departe, A de 2, cât este produsul primilor doi termeni, o să înmulțim cu A de 4. 2 la 2 este 4. La fel, utilizăm relația de la punctul B, vine A de 2 plus 4, observați, este suma celor două argumente, minus 1. Minus 1. Va veni A de 5. Deci până aici avem A de 5. Calculăm mai departe, înmulțim A de 5 cu A de 8. A de 8 va veni A de 5 plus 8 minus 1. Adică A de 12. Mai departe, deci până aici obținem A de 12 și mai avem de calculat A de 12 înmulțit cu A de 16. A de 12 ori A de 16 este egal cu A de 12 plus 16 minus 1, adică vine A de 28 minus 1, 27. Deci produsul acestor termeni, toți termenii de aici, ne va da A de 27. Și egalăm A de 27 cu A de 32 ori A de minus n. Aplicăm și în partea dreaptă mecanismul pe care l-am aplicat în partea stângă, adică aplicăm această formulă, va fi A de suma celor două valori de aici, adică A de 32 adunat cu minus n înseamnă minus n, minus 1. Și acum, evident, ca să avem egalitate, trebuie ca valoarea de aici să fie egală cu valoarea de aici. Deci 27 egal cu 32 minus n minus 1. 27 egal cu 31 minus n și evident că n în final va fi 31 minus 27, adică egal cu 4. Deci pentru numărul natural 4 ar avea loc această egalitate. Continuăm. Pe mulțimea numerelor reale se definește această lege de compoziție. La punctul A ne cere să arătăm că 1 compus cu 2 este egal cu 1. Păi ce facem? În locul lui x punem 1, în locul lui y punem 2. Deci va veni 3 ori 1 la pătrat minus 5 ori 1 ori 2 plus 2 ori 2 la pătrat. Se calculează. 3 ori 1, 3, minus 10 plus 2 ori 4, 8. 3 și cu 8, 11, minus 10, 1. Și am demonstrat că, într-adevăr, compunerea dintre 1 și 2 este 1. La punctul B, vom folosi toată această relație. X compus cu X înseamnă, în locul lui X punem X, deci rămâne aceeași valoare, iar în locul lui Y punem X. Deci va veni 3x pătrat minus 5 ori x, adică 5x pătrat, plus, iar în locul lui y, dacă am pus x, vine 2x pătrat. 3x pătrat și cu 2x pătrat face 5x pătrat minus 5x pătrat. Și evident că ne va da rezultatul 0, oricare ar fi x aparține lui R. Deci pentru orice număr real, în permanență compunerea dintre un număr și el însuși este 0, pentru că observați, indiferent ce valori aș da lui x, rezultatul mereu este 0. Haideți să vedem și ultima cerință. Să determinăm numerele reale pentru care are loc această egalitate. Aș avea posibilitatea să aplic mecanismul de la punctul B, adică să merg aici în locul lui x și lui y, în locul lui x să pun 2 la x și în locul lui y să pun 3 la y. Dar observați, prin ridicări la putere acolo o să ne dea ceva foarte complicat. Și atunci, strategia ar fi să reușesc să descompun această expresie. Și dacă mă uit cu atenție la această expresie, deci
x compus cu y, observ că 5 este suma dintre 3 și 2 și atunci încerc să scriu pe minus 5x în funcție de 3 și 2 ca fiind minus 3xy minus 2xy. Adică pe cel de la mijloc l-am scris ca fiind minus 3xy minus 2xy. De ce? Ca să pot să-i grupez cu speranța că voi avea posibilitatea ulterior să dau factor comun. Observați, aici se dă factor comun 3x pe lângă x minus y, iar din următorii 2 îl dăm factor comun pe minus 2y. Minus 2y pe lângă. Mai rămâne un x aici și dincoace minus y. Observați, în final se mai dă încă o dată factor comun x minus y pe lângă 3x minus 2y. Ce am demonstrat? Am demonstrat că x compus cu y se mai scrie x minus y pe lângă 3x minus 2y. Și acum, a compune 2 la x cu 3 la x înseamnă a înlocui x-ul cu 2 la x, y-ul cu 3 la x și atunci de fapt vom obține 2 la x minus 3 la x, înlocuim x-ul cu 2 la x, y-ul cu 3 la x, ori 3 ori 2 la x minus 2 ori 3 la x egal cu 0. Adică compunerea dintre cele două numere, înlocuind x-ul cu 2 la x și y-ul cu 3 la x, se scrie așa și egalăm cu 0. Care este avantajul? Avantajul constă în faptul că am obținut un produs și știm că un produs este nul dacă unul dintre termenii produsului este nul. Deci ar trebui ca acesta să fie 0 și aici să fie 0. 2 la x minus 3 la x egal cu 0 și să vedem ce valori să-i dăm lui x astfel încât să ne dea 0. Putem să intuim și direct, se observă că x-ul este 0, 2 la 0 este 1, 3 la 0 este 1 și ne dă 1 minus 1, 0. Deci soluția ar fi 0. Dacă n-am fi intuit că este 0, atunci scriam 2 la x egal cu 3 la x. Împărțim, de exemplu, prin 3 la x. 3 la x este un număr strict mai mare ca 0, deci avem voie să împărțim. Va veni 2 la x supra 3 la x egal cu 3 la x împărțit la 3 la x este 1. Aici putem să scriem 2 pe 3 totul la puterea x egal cu 0 și de aici este ușor de intuit faptul că x este 0 pentru că știm că un număr real la puterea 0, aici era 1, ne dă 1. Deci înseamnă că x-ul este 0. Deci o soluție a ecuației noastre ar fi 0. Haideți să analizăm și cealaltă paranteză. 3 ori 2 la x minus 2 ori 3 la x egal cu 0. Vom aplica același procedeu. Îl ducem pe acesta dincolo cu semn schimbat și vom avea egal cu 2 ori 3 la x. Putem să scriem această egalitate 2 la x supra 3 la x egal cu 2 supra 3. Am scris această egalitate ca și cum ar fi o proporție. Produsul extremilor egal cu produsul mezilor. Sau puteam să gândim altfel, împărțim aici prima dată prin 3 la x și apoi prin 3 și obținem în final această egalitate. Care este avantajul? Putem să scriem mai departe 2 pe 3 totul la x egal cu 2 pe 3 și acum se observă ușor că exponentul ar trebui să fie 1, deoarece un număr la puterea 1 este el însuși. De aceea, cele două soluții ale ecuației noastre sunt 0 și 1 și asta ne arată că mulțimea soluțiilor este formată din 0 și 1. La final ar fi recomandat să verificăm, adică să înlocuiesc x-ul cu 0 aici și să văd dacă îmi dă 0. Dacă pun în locul lui x aici 0 și aici 0, ne-ar da 1 compus cu 1. Care știm sigur că este 0 pentru că știm de la punctul anterior că orice număr compus cu el însuși ne dă 0. A doua variantă, dacă punem 1, vine 2 la 1 ori 3, compus cu 3 la 1, ar veni 2 compus cu 3. Și 2 compus cu 3, dacă facem verificare, ne dă 0 pentru că ori mergem aici să înlocuim x-ul cu 2 și y-ul cu 3 sau aici. Observați că dacă în locul lui x aici punem 2 și în locul lui y punem 3, 6 minus 6 ne va da 0. Deci, într-adevăr, se confirmă faptul că și 1 este o soluție a acelei ecuații. Deci, ecuația aceasta avea două soluții, 0 și 1. Continuăm.
Avem aici o funcție și ne cere să calculăm întâi derivata, să arătăm că derivata se scrie sub această formă. Ne aducem aminte că radical din u, derivat, este 1 supra 2 radical din u, ori u derivat. Este derivata funcției compuse, în care apare aici radicalul. În cazul nostru, prin u înțelegem x pătrat plus 2x plus 2, deci înseamnă că derivata acestei funcții ar veni 1 supra 2 radical din x pătrat plus 2x plus 2, ori u derivat, adică x pătrat plus 2x plus 2 derivat, și mai avem aici x derivat. X derivat înseamnă minus 1. X derivat, știm că este 1. X pătrat plus 2x plus 2 prin derivare ne va da 2x, x pătrat prin derivare, folosim formula x la n, care știm că este nx la n minus 1. Deci va veni 2x plus 2 supra 2 radicalul respectiv x pătrat plus 2x plus 2 minus 1. Mai departe, observăm sus că putem să dăm factor comun pe 2, care se va simplifica cu 2-ul de jos. După ce dau factor comun pe 2 aici, ar veni 2 pe lângă x plus 1. 2 cu 2 se simplifică și rămâne în final x plus 1 supra radical din x pătrat plus 2x plus 2 minus 1. Și observați că este exact expresia la care trebuia să ajungem. Deci derivata acestei funcții f este această expresie. Haideți să vedem la ecuația tangentei. Forma generală. Și cu ocazia asta ne aducem aminte și alte lucruri. Ecuația unei drepte în general era y minus y0 egal cu panta dreptei pe lângă x minus x0, unde punctul M, să zicem, de coordonate x0, y0 era un punct ce aparține dreptei respective. Ecuația tangentei are o formă relativ apropiată, y minus y0 egal cu panta, care în cazul de față este derivata în x0, pe lângă x minus x0. Observați, le-am scris în paralel cele două forme ca să le rețineți mai ușor. În cazul nostru, trebuie să vedem întâi cine este x0. x0 este această abscisă, x0 este tocmai minus 1. Deci, x0, dacă este minus 1, îl calculăm întâi pe y0. Avem nevoie de acest y0. y0 este f de x0, adică f de minus 1. Și înlocuim în funcția noastră, în locul lui x punem minus 1. O să vină radical din minus 1 totul la pătrat e 1, minus 2 plus 2. De aici vine minus minus 1 plus 1. Se reduc, iar 1 și cu 1 ne dă 2. Deci y0 este 2. Ce mai avem de calculat? Mai avem de calculat derivata în x0. Derivata în x0, adică derivata în minus 1, va fi egală, observați, ne folosim de ce am demonstrat la punctul anterior. Dacă în locul lui x aici pun minus 1, minus 1 plus 1 ne va da 0, deci fracția asta este 0 și rămâne minus 1. Acum înlocuim în ecuația noastră. Deci ecuația tangentei va fi y minus y0, adică y minus 2, egal cu derivata în x0, derivata în x0 la noi este minus 1, pe lângă x minus x0, adică x minus minus 1. x0 este minus 1, deci x plus 1. Y egal cu, înmulțim aici minus 1 cu fiecare termen, ne dă minus x minus 1 și pe minus 2 trecut în partea dreaptă este plus 2. Forma finală a ecuației tangentei este minus x plus 1, este ecuația tangentei la graficul funcției în punctul de coordonate minus 1, 2. În punctul de abscisă minus 1 și ordonata sa este 2. Aceasta este ecuația tangentei. Mergem mai departe, să vedem și punctul C. O să ștergem pentru a avea loc și haideți să analizăm acum și punctul C. În primul rând, la punctul C, ce observăm? Observăm că în expresia
la care trebuie să ajungem, pe care trebuie să o demonstrăm, ne apare aici un radical, de fapt sunt doi radicali, iar dacă ne uităm cu atenție și facem comparație între acest radical și acest radical, observați că avem aceeași formă, numai că în locul lui x, aici, la noi apare x pătrat plus 1. Încolo este la fel, aici în locul lui x este x pătrat plus 1 și radical plus 2. La fel, dacă facem o comparație între acești doi radicali, observați că aici în locul lui x este 4x, deci am putea să înlocuim în locul lui x aici să punem 2x și aici 2x și vom obține exact acest radical. Asta înseamnă că trebuie să facem o analiză referitoare la f de x pătrat plus 1, adică ar fi radicalul, expresia aceasta înlocuindu-l pe x cu x pătrat plus 1, iar pentru a ajunge la acest radical vom face o analiză asupra lui f de 2x. Bazându-ne pe valorile acestor funcții, ar trebui să ajungem aici. Ce facem întâi? Haideți să studiem întâi monotonia funcției noastre. Pentru a stabili dacă funcția f e crescătoare, descrescătoare, calculăm întâi derivata sa. Derivata o avem aici. Deci știm de la punctul B că derivata acestei funcții se scrie așa. Amplificăm aici cu radicalul, deci practic ar fi x plus 1 minus radicalul respectiv x pătrat plus 2x plus 2 supranumitorul care este x pătrat plus 2x plus 2. Și ce facem? Egalăm cu 0, să vedem unde se anulează derivata. Pentru ca derivata să se anuleze, ar trebui ca numărătorul să se anuleze, adică ar trebui ca x plus 1, acesta, să fie egal cu radicalul. X pătrat plus 2x plus 2. Doar în condițiile acestea ne-ar da fracția 0, condițiile în care numărătorul este 0. Pentru a verifica dacă are loc această egalitate, ridicăm la puterea a doua și în stânga și în dreapta. Aici aș obține x plus 1 totul la pătrat și aici aș obține radicalul la pătrat. X pătrat plus 2x plus 2 totul la pătrat. Aici avem formula de calcul prescurtată, este x pătrat plus 2x plus 1 și aici știm că radicalul la pătrat dispare radicalul, x pătrat plus 2x plus 2. X pătrat cu x pătrat când trecem dintr-o parte în alta se vor reduce, 2x cu 2x și ne dă 1 egal cu 2, ceea ce este fals. Ce înseamnă acest lucru? Faptul că nu avem aici o egalitate care să aibă loc, asta ne arată că, deci rezultă mai departe, că derivata funcției noastre nu are cum să fie niciodată 0, pentru că numărătorul niciodată nu o să fie 0, neavând aici un număr real pentru care să aibă loc această egalitate. Deci, derivata funcției noastre va fi mereu diferită de 0, oricare ar fi x real. Bun, am dedus că este diferit de 0, dar acum înseamnă că ar trebui ca valorile derivatei noastre, dacă sunt diferite de 0, ori să fie mai mari decât 0, ori mai mici decât 0. Haideți să facem o analiză în ceea ce privește acest aspect. Haideți să comparăm, de exemplu, x plus 1, să-l comparăm cu acest termen. Deci să vedem ce se întâmplă între x plus 1 și acest termen radical din x pătrat plus 2x plus 2. Și ce observăm? Și ce o să argumentăm? O să demonstrăm că, folosindu-ne și privind și rezultatul de mai devreme, vom argumenta că x plus 1 este mai mic decât radicalul respectiv. Cum am demonstrat acest lucru? Am scrie echivalent, prin ridicare la pătrat aș obține în stânga x pătrat plus 2x plus 1 mai mic decât x pătrat plus 2x plus 2. X pătrat cu x pătrat se reduc, 2x cu 2x, echivalent cu 1 mai mic ca 2, care evident că este adevărat. Dacă această inegalitate are loc, înseamnă că și aceasta are loc. Asta arată că x plus 1 fiind mai mic decât acest radical, tragem concluzia mai departe că numărătorul va fi mereu mai mic decât 0 și asta înseamnă că derivata noastră este mereu mai mic ca 0, oricare ar fi x real, ceea ce ne arată că funcția noastră f este strict descrescătoare pe intervalul pe el, pe mulțimea numerelor reale. Adică dându-i lui x
orice număr real, în permanență, valorile funcției noastre vor fi în descreștere, vor fi valori în descreștere. Deoarece funcția f este strict descrescătoare și noi am vrea să vedem o legătură între f de x pătrat plus 1 și f de 2x, haideți întâi să comparăm x pătrat plus 1 cu 2x, să vedem cine este mai mare. Și dacă ne uităm cu atenție, în primul rând, dacă nu intuim cine este mai mare dintre cele două expresii, pentru orice număr real, atunci putem să facem așa. Scriem minus între ele și vedem dacă diferența respectivă este pozitivă sau negativă. Dacă ne uităm cu atenție, această expresie se scrie x pătrat minus 2x plus 1, adică se scrie x minus 1 totul la pătrat și este mai mare sau egal cu 0 oricare ar fi x real. Și pentru că am demonstrat că valoarea de aici minus valoarea de aici ne dă un rezultat care este mai mare sau egal cu 0, înseamnă că x pătrat plus 1 va fi mereu mai mare sau egal cu 2x. Oricare ar fi x real. Dar în același timp știm despre funcția f că este strict descrescătoare. Deci f strict descrescătoare pe r și atunci, din faptul că f e strict descrescătoare și are loc această inegalitate, rezultă că f de x pătrat plus 1 este mai mic sau egal cu f de 2x. Când funcția dacă era funcția crescătoare, se păstra simbolul de inegalitate aici. Odată cu creșterea valorilor aici am fi avut și valorile prin funcția f se păstra monotonia. În situația de față, dacă funcția noastră este descrescătoare, atunci f de prima valoare este mai mică decât mai mic sau egală cu f de a doua valoare. Haideți să vedem ce înseamnă inegalitatea aceasta pe care am demonstrat-o. O să las informațiile astea mai jos. Cine este f de x pătrat plus 1? Înseamnă expresia asta unde în locul lui x punem x pătrat plus 1. Deci ar veni radical din x pătrat plus 1 totul la pătrat plus 2 pe lângă x pătrat plus 1 plus 2 minus x pătrat plus 1. Mai mic sau egal, f de 2x înseamnă aceeași expresie. În locul lui x, 2x totul la pătrat este 4x pătrat plus 4x plus 2 minus și în locul lui x aici punem 2x. Ducem acest radical în partea stângă, deci obținem radicalul de la punctul anterior de sus. Obținem și acest radical aici. Facem diferența lor, deci minus. Mai mic sau egal, expresia asta de aici o ducem în partea dreaptă și o să vină x pătrat plus 2x plus 1. Aici o să vină cu minus 2x. De ce? Deci aici fiind minus, când trecem dincolo ar veni x pătrat plus 1 și cu minusul minus 2x vine x pătrat minus 2x plus 1. Dar cine este x pătrat minus 2x plus 1? Este prin descompunere x minus 1 totul la pătrat. L-am utilizat și aici. Oricare ar fi x aparținând lui r. Și în felul acesta am ajuns la această diferență de radicali care este mai mică sau egală cu x minus 1 totul la pătrat. Deci, ideea de rezolvare a fost să mă folosesc de f de x pătrat plus 1 și f de 2x și am comparat cele două valori x pătrat plus 1 cu 2x și am constatat că x pătrat plus 1 era mai mare sau egal cu 2x pentru orice x real și m-am folosit și de faptul că funcția noastră era strict descrescătoare. Și de aici a rezultat această inegalitate care ne-a condus la inegalitatea finală pe care trebuia să o demonstrăm. Continuăm. Avem această funcție. La punctul A ne cere să calculăm integrală de la 0 la 1 din 4 minus funcția noastră la pătrat. Păi dacă ridicăm la pătrat aici vine 4x pătrat, iar numitorul la pătrat dispare radical, x pătrat plus 1. Aducem la același numitor amplificând aici cu x pătrat plus 1 și obținem integrala de la 0 la 1. 4x pătrat plus 4 minus 4x pătrat ne dă 4.
supra x pătrat plus 1. 4 este o constantă, o scoatem în fața integralei, iar x pătrat plus 1, și ca să vadă mai bine punem și 1 la pătrat, este formulă, știm că integrală din 1 supra x pătrat plus a pătrat de x este 1 pe a arctangent de x pe a, plus o constantă. În cazul nostru va veni 4, ori integrala respectivă este 1 pe a arctangent de x pe a, adică arctangent de x pe a, adică x pe 1, cu valori de la 0 la 1. În final va veni 4 pe lângă arctangent de 1 minus arctangent de 0 egal mai departe. Arctangent de 1 știm că este pi pe 4. Funcția arctangentă este inversa funcției tangente și ne punem întrebarea: tangent de cât este egal cu 1? Tangent de pi pe 4. Tangent de 45 de grade este 1. Deci arctangenta de 1 este 0, iar arctangent de 1 este pi pe 4, iar arctangent de 0 este 0. Și atunci obținem 4 ori pi pe 4. 4 cu 4 se simplifică și valoarea finală este pi. Și am demonstrat că, într-adevăr, valoarea acestei integrale este pi. Haideți să vedem la punctul 2. La punctul 2, așa cum am văzut și în cadrul altor tutoriale, când ni se solicită să determinăm suprafața plană delimitată de graficul unei funcții a sau x și dreptele de ecuații x egal cu a și x egal cu b, vă aduc aminte, dacă avem o funcție, să zicem așa, reprezentată, aici este dreapta x egal cu a, aici este dreapta x egal cu b, aria aceasta cuprinsă între cele două drepte, x egal cu a, x egal cu b, funcția f și axa OX, axa absciselor, reprezintă, deci aria aceasta este de fapt integrală de la a la b din f de x dx. În principiu se pune în modul, dar dacă funcția noastră ia valori pozitive, adică este situată deasupra axei OX, în modul valorile funcției fiind pozitive rămâne funcția noastră. Dacă funcția este situată sub axa OX, în modul atunci vom lua valorile opuse, să spunem așa, deci vom calcula folosind integrală de la a la b din modul de f de x și vom afla valoarea respectivă. În cazul nostru, aria cerută este integrală de la 0 la 1 din f de x dx. Și voi scrie direct funcția 2x supra x pătrat plus 1 dx. Și aici în radical. Cum calculăm această integrală? Pentru a calcula această integrală, vom folosi schimbarea de variabilă. Ce observăm? Observăm faptul că x pătrat plus 1, dacă îl notăm cu t, prin derivare aici ne dă 2x dx egal cu dt și când înlocuim, vom schimba limitele de integrare. Când x-ul aici este 0, în raport cu t o să vină 0 la pătrat plus 1 este 1, iar aici 1 înlocuim x-ul cu 1, 1 la pătrat plus 1 face 2. Din 2x dx observăm că e dt, radical din, iar x pătrat plus 1, fiind t, ne va da jos radical din t. Egal mai departe, completăm aici cu un 2 și un 2 în fața integralei, astfel încât 2 cu 2 s-ar simplifica. Deci am pus 2, pentru că știu că integrală din 1 supra 2 radical din t este tocmai radical din t. Deci va veni 2 ori radical din t de la 1 la 2. Și ne dă în final 2 pe lângă, înlocuim întâi cu valoarea de sus, minus cu valoarea de jos. Și ne dă în final valoarea la care trebuia să ajungem, 2 pe lângă radical din 2 minus 1. Haideți să vedem și punctul C. La punctul C ni se solicită să arătăm că valoarea acestei integrale este egală cu numărul acesta. Haideți să vedem. Integralul de la 1 la 2 din f de x pătrat. Înseamnă că în locul lui x aici trebuie să punem x pătrat. Deci ar veni
2x pătrat supra radical din x pătrat aici la puterea a doua face x la a patra plus 1 și supra x înseamnă înmulțit cu 1 pe x, pe care aș putea să-l trec direct jos aici. Simplificăm prin x, rămâne integrală de la 1 la 2 din 2x supra radical, iar aici vom face următorul artificiu. Pe x la a patra pot să scriu x pătrat totul la pătrat de x. X la a doua totul la a doua, evident că este x la a patra. De ce? Am făcut această notație ca să notez acum pe x pătrat cu t. Derivăm stânga și în dreapta, folosim schimbarea de variabilă. Aici o să ne dea 2x dx egal cu dt. Limitele de integrare vor fi, când înlocuim x-ul cu 1, 1 la pătrat ne dă 1, 2 la pătrat ne dă 4. 2x dx este de fapt dt, radical din, iar aici ar veni, în locul lui x pătrat, dacă punem t, vine t pătrat plus 1. Sau t pătrat plus 1 la pătrat, dacă vrem să scriem așa. Integrala aceasta știm că este logaritm natural din t plus radical din t pătrat plus 1. Valorile fiind pozitive, puteam să trecem și în modul, dar valorile lui t sunt de la 1 la 4, deci nu mai punem în modul, de la 1 la 4. Și acum înlocuim. Va veni logaritm din 4 plus radical din 16 și cu 1, 17, minus logaritm din 1 plus radical din 2. Cum calculăm mai departe? Diferența celor doi logaritmi, folosim o proprietate învățată la logaritm. Logaritm în baza a din b minus logaritm în baza a din c este logaritm în baza a din b supra c. Adică în cazul nostru ar veni logaritm natural. Baza logaritmului natural știm că este constanta lui Euler, e. Logaritm natural din 4 plus radical din 17 supra 1 plus radical din 2. Sau radical din 2 plus 1, e același lucru. Egal mai departe. Cum calculăm mai departe? N-am ajuns încă la rezultatul solicitat. Raționalizăm, amplificăm cu radical din 2 minus 1. Ne va da logaritm din diferența aceasta mulțită cu suma asta, o să o calculăm separat. Radical din 2 minus 1 pe lângă 4 plus radical din 17. Ce obținem? Vine 4 radical din 2 minus radical din 34 minus 4 și minus radical din 17. Și dacă ne uităm cu atenție la acești termeni, sunt exact termenii de aici, mai puțin semnul. Observați, sunt de semne contrare față de valorile de sus. Asta înseamnă că vom scrie expresia respectivă în care vom pune un minus în față. Deci minus radical din 34 plus radical din... Aici, atenție, era plus radical din 34 și dacă ne uităm, în final, coincide. Radical din 34 îl avem, minus radical din 17 este, plus 4 radical din 2 și minus 4. Și ar veni aici asupra numitorul obținut prin înmulțirea lui radical din 2 minus 1 cu radical din 2 plus 1. Să înmulțim radical din 2 minus 1 pe lângă radical din 2 plus 1. Dar ce observăm? Avem o formulă de calcul prescurtată a minus b pe lângă a plus b, adică vine radical din 2 la pătrat minus 1 la pătrat. 2 minus 1 face 1. Deci vine supra 1 și atunci putem să nu mai trecem numitorul. Rezultatul final este logaritm natural din radical din 34 minus radical din 17 plus 4 radical din 2 minus 4. Și acesta este rezultatul la care trebuia să ajungem. Am terminat rezolvarea tuturor exercițiilor. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!